Imaginea este superbă. Soarele sare din atmosferă ca o minge de sub apă, luminează dintr-o dată puternic tot ceea ce se află în jur, nava noastră, pământul jos, și ai ocazia să vezi niște imagini extraordinare. Drumul la bordul navei Soyuz 40 până la stația Salyut 6 a durat 28 de ore, timp în care Prunariu și Popov au făcut înconjurul lumii de 18 ori. Am căutat România, am căutat Brașovul, am căutat Bucureștiul, am văzut foarte bine de la altitudinile cosmice, aproape 400 de kilometri altitudine, curbura Carpaților, care erau încă înzăpeziți în luna mai. Am văzut firul Dunării, delta Dunării, Marea Neagră. Toate acestea impresionează. Impresionează mai ales prin faptul că, știind că aparții acelor pământuri, le privești cu mult mai multă emoție decât privești alte zone de deasupra globului.